bună ziua! Haideți să dăm drumul la o masă corectă. Da? Avem un preparat foarte special pentru seara aceasta. Se numește biscotino. Cine știe, cunoaște. Așa, avem 2 biscuiți, de preferat să luați din piață. Da? Avem firmituri de pâine, da? Să fie uscată bine. Avem o ceapă ținută pe câteva 2 zile. Avem un ardei capia care trebuie crescut cu azot. Un ardei iute și secretul acestui preparat biscotino constă în acest plic de ceai. Am uitat să vă mai zic puțin ulei și un pic de cilă. Hai să dăm drumul la treabă. Așa, haideți să începem. Bam frumos, tăiem asta, așa, bam, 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 așa, așa, un pic de, așa de ceapă, ba. Și haideți să dăm drumul la apă caldă un pic, ca să pregătim acest sos special, așa. Deci avem așa, biscuiței, ardeiul gras ardeiul iute, care se bagă, primiturile nu pune așa exact, așa frumos, da? Avem câteva cepuțe tăiate julien, da? Aveți grijă cum o așezați aici pe farfurie, da? Cine știe cunoaște, da? Ca să ai o farfurie corectă, mâncăul trebuie să fie corect, am înțeles? Altfel nu îți vom încăți lumea preparate de astea, înțeles? Dacă nu le faci bine, așa. Și haideți să vedem că s-a încălzit și asta. Punem ceaiul aici. Punem un pic de apiță. Așa. Și acum pregătim sosul. Da? Deci fără acest sos special nu se... Așa. Un pic așa. Așa. Bam, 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 bam. Și gata. Da? Și farmecul la chif. Așa de design, vă înțelegeți, ăștia care cunosc. Și uitați cum a ieșit preparatul nostru. Ce minunăție, ce delicat. Nici nu mă interesează ce e acolo. Da.